Stați mai departe de boxa asta. Bună seara, Hare Krishna, bine ați venit la India Fest, organizat de Societatea Română pentru Conștiința de Krishna din România. Societatea noastră este afiliată la Societatea Internațională pentru Conștiința de Krishna, fondată de grația sa divină, Abhai Charanaravinda Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Chiar anul acesta se împlinesc 50 de ani, adică e vorba de data de august 1965, când maestrul spiritual, fondatorul acestei mișcări, a ajuns în Statele Unite ale Americii. Acolo a fondat Societatea Internațională pentru Conștiința de Krishna, care s-a răspândit în întreaga lume. Practic, în fiecare țară există un centru Hare Krishna și a ajuns și în România în anul 1990. În 1991 am fondat Societatea Română pentru Conștiința de Krishna și de atunci activăm în România și ținem programe cultural-spirituale cu scopul de a propaga această cultură spirituală antică numită Veda. Îl avem astăzi ca musafir special, invitat special, pe Sfinția sa Shivaram Swami. Shivaram Swami este discipolul lui Srila Prabhupada, l-a cunoscut pe Prabhupada la începuturile activității sale în America, a devenit mai târziu discipolul său și astăzi Shivaram Swami este un continuator al acestei mișcări pe care Srila Prabhupada a început-o. Este maestru spiritual, este călugăr, sanias, călătorește în întreaga lume și propagă cultura conștiinței de Krishna. Ne bucurăm să-l avem astăzi printre noi, pe Shivaram Swami. Cu ocazia acestei alocuțiuni pe care o țin, introductive, vreau să vă invit mâine, după amiază, să-l mai întâlniți pe Shivaram Swami la centrul nostru din Timișoara. Se află pe strada Ciprian Porumbescu 92. Aveți coordonatele centrului nostru tipărite într-o mică invitație pe care vă vom da în momentul când veți părăsi spectacolul nostru. Și vă invităm mâine, la orele 16, să îl mai întâlniți pe Shivaram Swami și de asemenea luni, după amiază, la orele 19, domnia sa va pleca marți dimineață, părăsește România, așa că e ocazie aceste 2 zile ca să vă mai asociați cu dânsul, e ocazie foarte rară. Shivaram Swami este expert în Bhakti Yoga, în știința spirituală vedică, în practica vedică a conștiinței de Krishna și îl avem astăzi printre noi, îi urăm bun venit și conform tradiției pe care noi o urmăm, vrem să îl onorăm cu o ghirlandă de flori. Shivara Maharaj Ki Jai! Hare Krishna. I don't know what he said. I hope it was nice. Nu știu ce a spus Domnul, sper că a fost bine. I heard him mention my name a lot. Am auzit că mi-a menționat numele de multe ori. It's a real pleasure to be here in Timișoara. E o mare fericire să fiu aici în Timișoara. And tonight we hope we have a nice program for you to introduce to you the original spiritual culture of India. Astăzi vom avea un program în care vom introduce cultura originală, spirituală a Indiei. A little about the philosophy of India. Vom învăța despre filozofia Indiei. You can hear in the back, okay? Se aude în spate bine? Yeah, okay. Louder? Trebuie mai tare? Oh, it's okay. E în regulă. Some of the original music
of India, which has actually descended down to us from the spiritual realm. Muzica originală a Indiei care a descins la noi din lumea spirituală. We'll have a little drum performance. Și de asemenea vom avea un spectacol sau cu toba aceasta. Then you see here the Timishwar Hare Krishna Choir Și aici este corul Hare Krishna din Timișoara în spate and one Hungarian import. și un import din Ungaria. I'm a Hungarian import also. Și eu sunt importat din Ungaria de asemenea. And more important is tonight I'd like to speak to you about my spiritual master. În această seară aș dori să vă vorbesc despre maestrul meu spiritual, His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. grația sa divină, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. His picture you see here. Imaginea sa o vedeți aici. He's the founder and the acharya of the Krishna Consciousness Movement. El este fondatorul și acharya a mișcării pentru conștiința de Krishna. And he is the greatest emissary of India's culture that really this modern world has known. Și el este cel mai mare emisar al culturii indiene pe care l-a cunoscut lumea modernă. You've probably heard a lot of things about India. Ați auzit poate multe lucruri despre India. It's always been a very mystical place, a place that has attracted people for different reasons. Totdeauna a fost un loc foarte mistic care a atras oamenii pentru diferite motive. The English went there, of course, for tea, spices, and other things. Englezii s-au dus acolo pentru ceai, condimente și alte lucruri. Prior to that, for 10 centuries, different invaders occupied India. Anterior, timp de 10 secole, diferiți invadatori au ajuns în India, Uzbekistan, Afghanistan, and from other places. din Uzbekistan, Afganistan și alte locuri. And they found an incomparable wealth of natural resources, gold, jewels. Și ei ei toți au găsit o bogăție incomparabilă de resurse naturale, aur, juvaieruri. But what all of these people found Dar ce au găsit toți acești oameni was a extraordinary spiritual culture a fost o cultură spirituală extraordinară, whose roots date back thousands and thousands, in fact, historically speaking, millions of years. și rădăcinile acestei culturi merg în urmă mii și mii, istoric vorbind, chiar milioane de ani. And the history is recorded and narrated in India's history books, which are actually called the Puranas. Istoria este înregistrată în cărțile de istorie ale Indiei care se numesc Purana. And the Puranas are one part of India's literature, which are called the Vedas. Și Puranele sunt o parte din literatura Indiei care se numește Veda. So all of the material things that people have gone to India for millennia Toate lucrurile materiale pe care le-au căutat oamenii în India timp de mii de ani really pales by comparison to the spiritual wealth toate nesemnificative în comparație cu bogăția spirituală a Indiei. the spiritual wealth that India has to give to the world, and now, through His divine grace, has given to the world. Bogăția spirituală pe care India a vrut să o dea lumii și prin grația sa divină care a distribuit-o lumii acum. Unfortunately, in our day and age, people have all kinds of distorted ideas about what India is about. Din păcate, în zilele noastre, oamenii au o imagine greșită despre ce înseamnă India. I know when I first started to hear about India, it was a place where everyone was starving to death. Prima oară când am auzit eu despre India era un loc în care toată lumea moare de foame. And when I finally went to India, I realized that there were more people starving in New York and London than there were in India.
Și când am vizitat prima oară în India, mi-am dat seama că există mai mulți oameni înfometați în New York și Londra decât în India. It was a story. Aceasta era povestea doar. Poor people living in mud huts with no windows. Oameni sărmani locuind în colibe din lut, fără geamuri. Of course, everyone failed to tell us that the weather is just like it's here, so you don't need windows. Evident, clima în India este în acest fel organizat, în acest fel există încât nu este necesar de geamuri. You don't have to heat, you don't have to have double glazing because it doesn't snow. N-ai nevoie de geamuri cu duble pentru că nu ninge. So it's always very idyllic. Este ceva idilic. But more than just these sort of misunderstandings about the goings on in India is actually India's spiritual message. Dar adevăratul mesaj al Indiei este mesajul spiritual. Yoga, karma, reincarnation, these have become everyday words. Yoga, karma, reîncarnarea sunt lucruri de zi cu zi, cuvinte care le folosim în fiecare zi. But what they really mean is extremely confusing. Dar ce înseamnă acestea este extrem de confuz. There's probably 50 yoga societies in Timișoara, right? Există probabil câteva zeci, poate 50 de societăți yoga în Timișoara. So visit everyone and ask them what yoga is, Vizitați-i și întrebați-i ce înseamnă yoga. and you'll get 50 different answers. Și o să primiți 50 de răspunsuri diferite. So in the same way, the Vedas, although when, for instance, the Germans, the English first went there, they fell in love with Sanskrit language. Când englezii și germanii s-au dus prima oară în India, ei s-au îndrăgostit de limba sanscrită. And because Sanskrit is the language of the Vedas, Sanscrita este limba în care sunt scrise Vedele. Hindi, Bengali, these are all derivatives of Sanskrit. Hindi, Bengali și celelalte limbi indiene sunt derivate din sanscrită. Most of the other Indian dialects. Și celelalte dialecte indiene de asemenea. Different languages spoken in India, about 20. Există în jur de 20 de limbi vorbite în India. And they fell in love with Sanskrit because it was such a perfect language. Ei s-au îndrăgostit de sanscrită pentru că a fost o limbă perfectă. Sau era. Not only was the language perfect, but actually the philosophy of the Upanishads, the history of the Puranas was something very extraordinary. De asemenea, nu numai limba în care erau scrise, dar de asemenea istoria din Purane și filozofia din Upanishade erau de asemenea extraordinare. Description of cosmology, astrology, all of these things have their roots in the Vedas. Descrierea cosmologiei, toate acestea și-au rădăcina în Veda. Unfortunately, it wasn't so economically and politically advantageous for India to appear to be the most advanced civilization in the world. Nu era, din punct de vedere politic și economic, propice ca India să apară ca cea mai avansată cultură din lume. And so therefore the political climate dictated that India should be presented in a more backward language or in a backward context. Și de aceea climatul politic dicta ca India să fie prezentată ca fiind înapoiată. Backward, poor people who have all kinds of confused beliefs. Oamenii sunt săraci, au tot felul de credințe confuze, whose scriptures are mythology, a căror scripturi sunt mitologie, who believe in such extraordinary things that God is a person. care cred în lucruri atât de extraordinare cum că Dumnezeu ar fi o persoană. And because of the dissemination of this type of misinformation, therefore so many different opinions came up about just exactly what it is that India and Indian culture is about. Și datorită acestor informații greșite s-au format atât de multe opinii greșite despre ceea ce înseamnă cultura și civilizația indiană. So, as I mentioned, today is a very special day.
Astăzi este o zi foarte specială. Of course, it's special because you're all here. Este specială pentru că sunteți toți aici. But it's very special because 50 years ago to this day, Este de asemenea specială pentru că cu 50 de ani în urmă, exact, Srila Prabhupada landed in America. Srila Prabhupada a coborât în Statele Unite. Now, I'm going to tell you a little more about that. Am să vă povestesc încă un pic despre aceasta. But first, since we've already spoken a little bit, I'd like to just introduce this chanting that you see here. Dar înainte o să vă vorbesc despre această cântare pe care o vedeți aici. This mantra, which is called the Maha Mantra. Această mantra care se numește Maha Mantra. Because when Prabhupada came 50 years ago, he came only with this Maha Mantra. Pentru că atunci când Srila Prabhupada a venit cu 50 de ani în urmă, el a venit doar cu această Maha Mantra. Well, actually, he came with two things. De fapt, el a venit cu două lucruri. He brought this Maha Mantra, El a adus această Maha Mantra and he brought the transcendental knowledge of the Vedas as it's presented in Srimad Bhagavatam. El de asemenea a adus cunoașterea transcendentală din Veda, așa cum este prezentată în Srimad Bhagavatam. And that's very similar to the little book that you have in your hands, this Ishopanishad. Este foarte similară cu această carte care o aveți în mână, acest Sri Ishopanishad. That Ishopanishad is like a summary of the Vedas. Acest Ishopanishad este ca un sumar al întregii Veda. And you've also all heard of the word mantra, isn't it? Și de asemenea ați auzit și Maha Mantra. It's a very common word. Este chiar un cuvânt comun deja. You find it in newspaper articles. People just refer to some type of repeated slogan as a mantra. Oamenii în ziar scriu despre acest lucru când se repetă ceva, este ca o mantra. But the actual meaning of the word mantra is that which liberates your mind. Dar adevărata semnificație a cuvântului mantra este ceea ce eliberează mintea. And the Vedas are full of mantras. Și Vedele sunt pline de mantra. But this is called the Maha Mantra. Dar aceasta este numită Maha Mantra. And the word Maha means great. Și cuvântul Maha înseamnă mare. So it means that of all the mantras, this one is very special. Aceasta înseamnă că dintre toate mantrele, aceasta este foarte specială. Because it does more than just liberate your mind. Pentru că face mai mult decât să elibereze mintea. It gives you knowledge of God. Vă dă cunoaștere despre divinitate, despre Dumnezeu. And it gives you love for God. Și vă dă iubire pentru Dumnezeu. And maybe we'll talk a little more about this later. Și vom vorbi despre acestea mai târziu. So I'd like to just chant a little. Vom cânta acum puțin. And before we do, then we will just offer a little prayer to Srila Prabhupada. Înainte de a cânta Maha Mantra, vom oferi o rugăciune lui Srila Prabhupada. And also to Krishna's most recent incarnation, Lord Chaitanya. Și de asemenea cele mai recente încarnări ale lui Krishna, Domnul Chaitanya. Now the chanting is done in a responsive way. Cântarea este făcută într-un mod cu răspuns. I lead the chanting. Eu voi conduce această meditație, cântare. And my apologies, I'm not an opera singer. Îmi cer scuze, nu sunt un cântăreț de operă. And then the choir responds. Și apoi corul va răspunde. But you're also invited to respond. Dar și dumneavoastră sunteți de asemenea invitați să răspundeți. It's a responsive type of chanting. Această cântare este cu chemare și răspuns. And of course, the chanting of mantra is done for the purpose of meditation. Cântarea mantrei este făcută cu scopul meditației. So here, the point of meditation is the sound vibration. Ideea meditației aici este vibrația sonoră. And let's just say the mantra all together, if you'll all join with me. Să cântăm împreună mantra acum. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Well, if you saw the bottom part, that means you must have seen through this very skinny gentleman over here. Dacă ați văzut partea de jos, înseamnă că ați văzut prin acest domn foarte slab. But the bottom half is very similar to the top half. Dar partea de jos este foarte similară cu cea de sus. The difference is that instead of Krishna, you have Rama. Diferența este că în loc de Krishna este Rama. And Hare, Krishna, and Rama are all names of God. Hare Krishna și Rama sunt toate nume ale Domnului Suprem. Okay, so we're going to chant a little. Vom cânta acum un puțin. Remember, first we're going to chant these prayers, and then we'll chant the Hare Krishna mantra. Namo Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namine Sarasvati Deve Gauravani Vicharine Nirvisesha Shungavadi Ashatyanesha Tarine Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivashadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama,
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
So that's the Hare Krishna mantra, Aceasta este Hare Krishna mantra sung with instruments. cu instrumente. It's also chanted in a different way. De asemenea, poate fi cântată și într-un alt fel. These are called japamala. Acestea se numesc Japa Mala. Mala means like rosary beads. Mala înseamnă un șirag sau un fel de mătanie. And we chant on those beads in a more meditative fashion even, Și private fashion. pe acest șirag cântăm într-un mod privat, intim, meditativ. And for those who are initiates into Krishna consciousness, they will chant about 2 hours a day just in that meditative way. Pentru cei care sunt inițiați, ei vor cânta în fiecare zi timp de 2 ore, în acest fel meditativ, Early in the morning. de vreme dimineața. We get up at 4 o'clock in the morning Ne trezim dimineața la ora 4. because that's the best time for doing these things. Pentru că acesta este cel mai bun timp pentru a face aceste lucruri. And then another way we chant is when we go out on the streets and then we have a procession and chant with this drum, mridanga. Un alt fel în care cântăm este mergem pe stradă și cântăm într-o procesiune folosind această tobă, mridanga, And hand cymbals called și cartels. clopoței de mână numiți karatalas. But the purpose of the chanting represents the purpose of India's cultural message as it's compiled in the Vedas. Scopul acestei cântări rezultă din scrierile vedice. And contrary to a lot of modern opinions, the Vedas does have one message. Și contrar opiniilor moderne, Veda are un mesaj. It's not subject to interpretation. Nu este supus interpretării. It's not like a crystal that whatever you want it to be, that's what it says. Nu este ca un cristal să fie ceea ce vrem noi ca ea să fie. It has a solid, concrete message. Are un mesaj solid, concret. And in the language of the Vedas, in Sanskrit, Și mesajul Vedelor în sanscrită, that purpose is, Krishna says himself, acest mesaj Krishna îl spune el însuși. so Krishna says, Vedaische sarve raham eva vedyo. He says there's one purpose to the Vedas, Și Krishna spune, există un singur cel în toată Veda, and that's to know me, și acela este de a mă cunoaște pe mine, know Krishna. să-L cunoști pe Krishna. The chanting of the Hare Krishna mantra is also meant to know Krishna. Cântarea mantrei Hare Krishna este de asemenea de a-L cunoaște pe Krishna. And it was this message that Prabhupada came with 50 years ago. Și cu acest mesaj a venit Prabhupada în urmă cu 50 de ani. Prabhupada was not the first Indian Swami to come to America, Prabhupada nu a fost primul Swami indian care a venit în America, but he was the first Vaishnava to come, dar a fost primul Vaishnava care vrea devotee să of vină, Krishna. devotat al lui Krishna. And Prabhupada was the first one who actually delivered the message of India without interpretation or change. Prabhupada a fost primul care a transmis mesajul Indiei fără interpretare și schimbare. He just presented it as it was. El a prezentat așa cum este el. The Prabhupada came from a long lineage of Vaishnavas or Krishna followers. Prabhupada a venit dintr-o linie lungă de discipoli al lui Krishna. His whole life was a life of very pure habits Întreaga sa viață a fost o viață de obiceiuri foarte pure and strictly following the lifestyle which the Vedas recommend.
și a urmat strict modul de viață pe care Veda îl recomandă, which includes things like nonviolence, vegetarianism, celibacy, and so on. care include lucruri cum este non-violența, vegetarianismul, celibatul și așa mai departe. By celibacy, I don't mean absolute celibacy, Prin celibat nu înțelegem celibatul absolut, although by the time Srila Prabhupada came to the West, he had taken a vow of absolute celibacy, deși atunci când Srila Prabhupada a venit în Occident, el și-a luat acest jurământ al but celibatului prior to that, absolut, he was a householder. He had children, 4 children. dar înainte el a fost casnic, a avut 4 copii. What does celibacy mean in family life? Ce înseamnă celibatul în viața de familie? It means that one husband and wife unite only for the purpose of procreation. Înseamnă că soțul și soția se unesc doar pentru procreație. Anyway, that's another issue. But Prabhupada's life was actually the life which is recommended in the Vedas. Viața lui Prabhupada a fost viața care este recomandată în Veda. And part of the teachings of the Vedas is to accept a guru. O parte din învățătura Vedelor este de a accepta un guru. Another common word nowadays, everyone knows what the word guru is, Un alt cuvânt obișnuit astăzi, toată lumea știe ce înseamnă guru, although we may not necessarily know what a guru is, deși poate nu știm cu adevărat ce înseamnă un guru. or rather be able to identify who is really a guru. Sau poate nu suntem capabili să identificăm cine este cu adevărat un guru. But Srila Prabhupada had a guru or a spiritual master, Dar Srila Prabhupada a avut un guru sau maestru spiritual and his spiritual master not only trained him in the science of Krishna consciousness, și maestrul lui spiritual nu l-a antrenat doar în filozofia conștiinței de Krishna, but he also gave him instruction dar de asemenea i-a dat o instrucțiune specifică, or an order. ca un fel de ordin. And that order was that Prabhupada should take the message of the Vedas to the English-speaking world. Și acest ordin a fost ca Prabhupada să ducă acest mesaj al Vedelor în lumea care vorbea limba engleză. And from there, all over the world. Și de acolo să o răspândească în întreaga lume. Because by the vision of the Vedic literature, everyone is suffering. Pentru că în conformitate cu viziunea vedică, toată lumea suferă. We're all suffering. Noi toți suferim. We're suffering due to ignorance. Suferim datorită ignoranței. And that ignorance begins because we don't know who we are. Și ignoranța începe cu necunoașterea identității noastre. We misidentify ourselves with this body. Noi ne identificăm în mod greșit cu acest corp. And all of the urges of this body become the purpose of life. Și nevoile acestui corp devin scopul vieții. And no matter how much we try to satisfy the urges of this body, we remain unsatisfied. Și oricât am încercat să satisfacem necesitățile și cerințele corpului, rămânem nesatisfăcuți. Because we're neglecting our very essence, which is our soul. Pentru că neglijăm esența noastră și anume sufletul. True, many religions around the world. Multe religii în întreaga lume. And yet there's very little knowledge of the soul. Și totuși există foarte puțină cunoaștere despre suflet. There's a lot of talk about God, Există multă discuție despre Dumnezeu, but who's God? dar cine este Dumnezeu? What does he look like? Cum arată El? What does he do? Ce face El? Where is he? Unde este El? And are we willing to actually follow what God tells us? Și trebuie să vedem dacă suntem pregătiți să urmăm ceea ce ne învață Dumnezeu. So, because according to the vision of the Vedic literature, there's such a real dearth of knowledge in this day and age, Prabhupada received this order that you must go teach the knowledge of the Vedas to the West.
Conform cu viziunea vedică, în zilele noastre există o mare lipsă de cunoaștere și ca urmare Prabhupada a primit această instrucțiune să răspândească cunoașterea vedică peste tot. Now, Srila Prabhupada tried to begin this mission in India, Și la Prabhupada a încercat să înceapă această misiune în India, but he found that the Indians were too busy trying to be Westerners. dar a descoperit că indienii sunt prea preocupați încercând să devină occidentali And so they weren't so interested in their own culture. și că urmare nu erau prea interesați în cultura lor. So ultimately, Prabhupada had to recognize that, yes, actually my real business is not in India, but I have to start in the English-speaking world. Și atunci Prabhupada a înțeles, da, eu nu trebuie să încep în India, trebuie să încep în lumea vorbitoare de engleză. And so after a lot of difficulties, Srila Prabhupada at the age of 70 Și după multe dificultăți și la Prabhupada la vârsta de 70 de ani, at the age of 70, Prabhupada set sail on a ship to come from India across the Atlantic. și la Prabhupada s-a urcat pe un vapor din India peste Atlantic. He only has a one-way trip. El a avut doar un bilet de dus. On that ship, he has just one little suitcase. Pe acel vapor el a avut doar un mic geamantan. He's bringing with him 3 trunks of Srimad Bhagavatam, or books which he has translated from Sanskrit and commented on. A avut 3 cutii mari cu cărți din Srimad Bhagavatam, o carte pe care el a tradus-o. And over a period of 5 weeks, Prabhupada goes on this. I mean, it's bigger than this room, but not by much. Timp de 5 săptămâni și la Prabhupada a călătorit cu acest vapor, e mai mare decât această cameră, dar nu cu mult. It's not a ship, it's a boat. Nu este un vapor, este o barcă mai mare un pic. It's small. E mică. And on the voyage, Prabhupada, who's never been on a boat before in his life, Prabhupada în viața lui nu mai fusese pe un vapor he has 2 heart attacks. și la Prabhupada a avut 2 atacuri de cord. And of course, he's alone. There's no doctor. Este singur acolo, nu are niciun doctor. He can't even really eat Nu poate nici să mănânce because he's seasick. pentru că are rău de mare. So finally, 50 years to this day, Prabhupada arrives in Boston Harbor. Și exact cu 50 de ani în urmă, astăzi, și la Prabhupada ajunge în portul din Boston. And from that time, for the next 12 years, Prabhupada establishes the Krishna consciousness movement. Și din acea zi, timp de următorii 12 ani, și la Prabhupada înființează această mișcare pentru conștiința de Krishna. Now, Prabhupada comes first to Boston, and then after that, within a few days, he goes to New York. Și la Prabhupada ajunge prima dată în Boston și apoi după câteva zile la New York. From New York, Prabhupada goes to San Francisco, and then he goes to Montreal. That's where my family were by then, after the Hungarian Revolution. Și la Prabhupada apoi merge în San Francisco și apoi la Montreal, acolo l-am întâlnit și eu, acolo era familia mea după Revoluția din Ungaria. And at the height of the hippie revolution, when all the youth were walking around in a drug-induced daze, Pe vremea aceea era în vogă revoluția sau mișcarea hippie în care toată lumea era drogată. and there was a whole sexual revolution. Și de asemenea era o explozie a revoluției sexuale. Of course, the Vietnam War was going on. Războiul din Vietnam era în toi. So Srila Prabhupada came and he started to present Krishna consciousness to these same youth. Și la Prabhupada a venit și a început să prezinte conștiința de Krishna aceluiași tineret, whose main asset was that they were very interested in Indian culture. Acest tineret, principala lor valoare era că erau interesați de cultura Indiei. And from there, Prabhupada traveled all over the world. He came to, at that time, even in 1975, he came to Russia, Moscow.
Și de acolo Prabhupada a călătorit întreaga lume. În Communist 1970 Moscow. în 1975 a fost chiar și la Moscova. Prabhupada traveled to Africa, everywhere through Asia. He came through Europe. He didn't come to Romania. He didn't come to Hungary. A călătorit în întreaga lume, Asia, Europa, Africa, a venit, n-a fost în România și în Ungaria. These were communist countries at that time. Bineînțeles, pe vremea aceea erau regimul comunist. And Srila Prabhupada's lifestyle is that he would rise at midnight. Și la Prabhupada se trezea în fiecare dimineață la miezul nopții. And from midnight to 6, he would translate from Sanskrit to English. Și de la miezul nopții până la ora 6 traducea din sanscrit în engleză. And he would comment on those scriptures. Și apoi comenta acele scrieri. Then he would give seminars, give lectures on the sacred texts. Apoi susținea seminarii și lecții asupra textelor sacre. Teach his disciples. Îi învăța pe discipolii săi. Prabhupada ate very little. Mânca foarte puțin. He ultimately had to manage an international organization of 100 centers. În final a trebuit să gestioneze și o societate internațională de peste 100 de centre. Temples, farms, restaurants. Temple, ferme, restaurante. Prabhupada's constantly traveling. He wouldn't stay at any place more than 3-4 days. Prabhupada a călătorit constant, nu stătea într-un loc mai mult de 3-4 zile. And at the same time, he was meeting with politicians, religious leaders, philosophers. Și el se întâlnea în același timp cu politicieni, conducători religioși, filozofi and scientists. și oameni de știință. And he would explain to everyone that we are not this body. Și el le explica tuturor că noi nu suntem acest corp. We are spiritual entities. Noi suntem entități spirituale. God is not dead. Dumnezeu nu e mort. God's not impersonal. Dumnezeu nu e impersonal. God is a person. Dumnezeu e o persoană. And, well, we have books here. You can see pictures of Krishna if you haven't seen pictures of him before. În cărțile noastre puteți vedea fotografii cu Krishna, dacă nu le-ați văzut. God has a form. Dumnezeu are o formă. That doesn't mean he's limited like us. Aceasta nu înseamnă că e limitat ca și noi. But like us, he's a personality with a form. Dar ca și noi este o personalitate cu formă. But he's an unlimited, powerful personality. Dar este o personalitate nelimitată de puternică. And he's unlimitedly beautiful and wealthy and knowledgeable. El este nelimitat de frumos, inteligent, And he's bogat. the source, he's the creator of everything. Și el este sursa, creatorul la tot ceea ce există. So when Prabhupada first came to London, the newspaper reporters greeted him. Când a ajuns Prabhupada prima oară la Londra, ziariștii l-au întâmpinat And asked him, Swamiji, why did you come here to London? și l-au întrebat: Swamiji, de ce ai venit la Londra? And Prabhupada said, I came here to teach you what you forgot. El le-a spus: am venit aici ca să vă învăț ce ați uitat. He said, what is that? Ce este aceasta? He says, I came to teach you what God is. Am venit să vă învăț cine este Dumnezeu. So Prabhupada was very bold. Și la Prabhupada era foarte He cutezător. didn't mince his words. Nu își amesteca cuvintele. He didn't have much time for any type of cheating philosophies. Nu avea timp pentru filozofii înșelătoare. He had no time for scientific empiric speculation. Nu avea timp pentru speculație filozofică empirică. Who dream up all kinds of things that the whole world or the universe comes out of an explosion or some primordial soup. Care visează și își închipuie cum își imaginează cum lumea provine dintr-o explozie sau dintr-o supă primordială. But Prabhupada was very bold, and he presented, if you want to know what God is, here he is. Și el a fost foarte curajos, cutezător și spunea: dacă vreți să știți cine este Dumnezeu, uitați, aici este. You want to see God? Chant Hare Krishna and you'll see him. Vreți să-L vedeți pe Dumnezeu, cântați Hare Krishna și îl veți vedea. And this went on for 12 years. Aceasta a continuat timp de 12 ani.
from 1965 to 1977. Din 1965 până în And in 1977. 1977, Srila Prabhupada left this world. În 1977, Srila Prabhupada a părăsit această lume. Now, often people like to see magic. Deseori oamenilor le place să vadă magie. They like to see yogis producing different things, Le place să vadă yogini care produc diferite lucruri. manifest something out of thin air. Manifestă ceva din nimic. In fact, I'll tell you this one story. Prabhupada was in Calcutta in our temple, Srila Prabhupada era odată în Calcuta and he was talking with one gentleman who had just come from visiting a yogi. și vorbea cu un domn care tocmai vizitase un yogin. And this man was overwhelmed because this yogi just manifested an apple out of thin air. Și acest om era impresionat că acest yogin manifestase un măr din nimic. Imagine that. He just made an apple out of thin air. Imaginați-vă, a produs așa un măr din So aer. this person was going on and on about what a wonderful thing it is to make apple. Și acest domn spunea că era tot impresionat ce lucru minunat e asta să faci un măr. So when the man calmed down, then Prabhupada started to talk. Când acest om s-a liniștit, atunci Prabhupada a început să vorbească. He said, "You know, I went to New York, I had nothing. Și i-a spus, știi, eu m-am dus la New York și nu aveam nimic. I went out alone on the street and I started to chant Hare Krishna. M-am dus singur pe stradă și am început să cânt Hare Krishna. And from that chanting, their boys and girls started to join Krishna consciousness. Și după ce am început să cânt, băieți și fete au început să se alăture mișcării pentru conștiința de Krishna. There were books, there were deities, there were temples. Au apărut cărțile, au apărut zeitățile, au apărut templele. He says, now we have temples all over the world. Acum avem temple peste tot în lume. They have 100 temples. Avem peste 100 de temple. And the Prabhupada said, and in each one of those temples, Și în fiecare din acele temple there are so many apples. sunt atât de multe mere. So Prabhupada's real magic was not to manifest some apple. Adevărata magie a lui Prabhupada a fost nu să producă un măr, It was to actually transform young, bewildered, and not just young, but older, to transform bewildered people into lovers of God. Magia sa a fost să transforme oameni tulburați în persoane care îl iubesc pe Dumnezeu. Just like you see here, Așa cum vedeți aici, all these ladies and gentlemen, they never met Prabhupada. toți acești doamne și domni nu l-au întâlnit pe Prabhupada. But still, Prabhupada's influence is so great that even 40 years after his disappearance, he's still convincing people to become lovers of Krishna. Chiar 40 de ani după ce el a plecat din această lume, el și acum îi mai convinge pe oameni să-L iubească pe Krishna. We're not Indians. Noi nu suntem indieni, We're Romanians, Hungarians. suntem români, maghiari. So it's not that we were born into this. Nu am fost născuți în aceasta. So this is real magic. Aceasta este adevărata magie. Anyone can manifest, magicians can manifest apples. Orice magician știe să facă mere. You don't need spiritual power for that. Nu aveți nevoie de putere spirituală But, pentru aceasta. Actually change people's hearts and to give people real meaning in life, that's real magic. Dar a avea puterea să transformi inimile oamenilor, de a dea oamenilor un cel în viață, aceasta este adevărata magie. And Srila Prabhupada did that. Și Srila Prabhupada a făcut aceasta. Now, we're just going to, Danavir here is going to give you a little demonstration. Danavir Prabhu o să facă o mică demonstrație. This is, Jara? This is also part of Prabhupada's magic. Aceasta este parte din magia lui Prabhupada. Now, he's 13 years old. El are 13 ani. He's the son of one of my students. El este fiul unuia dintre studenții mei. And he's part of our school, our Gurukula in Budapest. El face parte din școala noastră Gurukula din Budapesta.
And he's a very adept musician. Este un muzician foarte bun. So he's going to give you a little demonstration on playing the mridanga. Și o să vă fac o demonstrație de cântat la mridanga. Okay, and I'm going to hold the microphone for him. O să țin microfonul pentru el. Okay. Hare Krishna. Today I'm gonna play on this mridanga drum. Astăzi vom cânta la acest instrument It's mridanga. originally made from clay. It's an Indian ancient drum. Este un instrument antic indian făcut din lut. Yes, and I'm gonna play mantras. First I'm gonna say it, then I'm gonna play it. Prima dată voi rosti mantra și apoi o voi cânta la acest instrument. I hope you enjoy. Sper să vă placă. Thank you very much. We were in Nagyvárad this morning, or Oradea, Azi dimineața am fost la Oradea and when we got in the car, I said, "Can you figure something out by the time we get here?" și l-am întrebat dacă pot să inventez ceva nou până ajungem aici. So that was on the trip down between there and here. Și asta am compus-o de aici de la Oradea până aici. So I thought that this little introduction to Srila Prabhupada would help you get
nice introduction to Krishna consciousness as well as to Indian culture. Această introducere despre Srila Prabhupada vă dă o idee despre cultura indiană și conștiința de Krishna. I'm not really going to go on so much further. Nu voi mai continua mult. One part of Indian culture, which probably you also are familiar with, is Indian cooking. O parte din cultura indiană cu care sunteți poate familiarizați este bucătăria. Prabhupada was also very particular that everyone have the opportunity not to just eat Indian food, but Indian food that's offered to Krishna. It's called prasadam. Srila Prabhupada a dorit ca toți să mănânce nu doar mâncare indiană, ci mâncare indiană oferită lui Krishna. Se numește prasadam. So we have some prasadam for you outside. Avem prasadam pentru dumneavoastră afară. But before that, let's chant again. Dar înainte de aceasta vom mai cânta puțin. And we'll chant for a few minutes. This time just Hare Krishna. Vom cânta câteva minute, de data aceasta doar Hare Krishna. If everyone likes to chant along, then by all means you're welcome. Dacă cineva dorește să cânte, este invitat, este binevenit. And thank you very much. Vă mulțumesc foarte mult. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Rama
Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Your Shabbat. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Everyone can clap. Krishna, Hare Hare, Hare Your Shabbat. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Listen, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Rama, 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 Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna, Hare louder. Krishna, Krishna, Hare Rama,
Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Srila Prabhupada ki. Thank you all very much. Vă mulțumesc tuturor foarte mult. I'll let our director and president here close and let you know where you can get your prasadam. Îl invităm pe președintele nostru local să țină cuvântul de încheiere. And if you have questions, then there are so many other devotees here to answer them. Deci vă mulțumim pentru participare. Acum la ieșire veți primi câte un platou cu un meniu bogat pe care vi l-am pregătit din rețete tradiționale indiene. De asemenea, în timpul care ne-a mai rămas, sunteți invitați ca să puneți întrebări maestrului spiritual, Shivaram Swami, și dacă doriți puteți să aveți și dialoguri particulare cu dânsul în timp ce vă servim cu acest prasada. Prasadam ki jai. Hare Krishna. Thank you all very much. Vă mulțumim foarte mult.
sunt întrebări. Veniți în față să vorbiți cu maestrul dacă aveți întrebări sau... That's public questions if you want. That'll be easier because you get microphones. De asemenea, am mai vrut să mai anunț încă o dată, cine mai dorește să mai poate întâlni și să poate să-l poate vedea pe maestrul și la soare. Yeah, but if a teacher is someone who says that you should teach, that's the reality. It's a science. You can't be a mathematics teacher and say that I'm on the street. You can only be two. Isn't Krishna himself saying in the Gita somewhere, whoever you worship, you're worshipping me? Krishna says that ultimately, if you worship others, then that worship comes to